Salutare tuturor, sunt Aleșan la un episod de Minecraft. Azi ne jucăm 1 versus 1. Și vreau să vă spun să nu mă așteptați să joc bine pentru că o să obosit. E 12 noaptea. Ok. Sunt foarte obosit. Ok, am câștigat prima rundă. Și nu mai pot de oboseală, sunt trezit de la 11 de azi dimineață. Acum parcă fac bâză. Când zic că trezit la 11. Mă joacă bine tipul ăsta, mă mai întâlnit cu el și înainte. Îmi pusă și foc, își dădu și el foc. Tipul ăsta n-am ce să fac, că dacă se petrece toată ziua să joace 1 versus 1. Și na, de la 11 de azi dimineață strânsim. Adică sunul de parcă aș face buză de voi de 12 noapte. Câștigă tipul. Mai câștig și eu. Nu știu, nu prea obosit și trebuie să filmez și eu ceva pentru săptămâna. Mi-aș termină vacanța, fraților. Bă, nu mai apucat să termină vacanța. Și pana mea. N-aș fac să termină vacanța și o să postez câte un clip pe zi. My God, ce pingo pe ăsta, cum să-l fac? N-am ce să fac, sunt foarte obosit și trebuie să filmez ceva în disperare. Ăsta nici n-are hack, nici n-are hack, nici n-are hack. De fapt, nu știu dacă avea hack. N-am ce să fac, bă. Băgă hack în puțitul. Băgă hack cu jegul. N-am ce să fac, foarte obosit și nu mai pot să joc bine. Oricum ăsta ai făcut mai mult la cateringă. Pusă și foc, jegul. N-am ce să-i fac. Foarte obosit. Și mai ales termină vacanța și na. Bine, totuși, nu e un lucru. Nu e un lucru rău că se termină vacanța, pentru că mai doar 6 săptămâni de școală. Iarăși cu ăla. Mai doar 6 săptămâni de școală. N-am ce să refacă, joacă cu rodul ca am puțiții. Și da. Te bă de aici și țicane. Ok, am bătut runda asta. M-a bătut cu 1-6, în fine. Oricum, ideea e să nu câștig. Ideea e că îmi face bec un pic de bec, dar nu știu. Ce-a făcut mâine, mă? Jeg, oarcu, pleacă, jegule. Nu suport ăștia care să fac spam de arc, spam de arc.
ce n-am mai câștigat de mult? Am câștigat doar una, dar foarte obosit, trebuie să filmez ceva neapărat. Și dacă vă interesează serverul ești pe PvP, este premium. Am ce să-i fac? Dacă ăsta n-are hack. Dați-vă și voi cum dă, nici nu se uită. Bă, nici nu se uită. Oh my god, nici nu se uită. Nici nu se uită când dă. Flinta, jegu. Asta crede că îmi dă damage cu undița sau care-i fac? Nu-i bun cu arcul. Trollerul, dracu. Ok, nu înțeleg care e faza cu tipul ăsta. Dar în fine, apoi o să închid episodul aici pentru că sunt foarte obosit. Trebuie să filmez ceva în disperare. Pentru săptămâna viitoare, pentru că nu am timp. Eu nu filmez de obicei în timpul săptămânii, eu filmez vinerea și sâmbătă și rare ori și duminica. Oricum, mai trebuie să mai filmez ceva neapărat. Și mai bine fac episoadele mai scurte, mai intense. Sper că v-a plăcut episodul, chiar dacă am câștigat doar două chestii, pentru că foarte obosit e 12 noaptea. Nu știu, dar v-aș putea face la desktop. Să vă arăt pe desktop. Sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Alexia, nu ne vedem data viitoare. Pa, pa!